Galeria Olga este o colecție privată. Am început în 2010 cu 175 de păpuși. Astăzi dețin mai mult de 1300 de păpuși. Păpușile sunt din Europa, Germania, Franța, Austria și Ungaria și din România. Am moștenit înapoi soțul clădirile și am decorat casa, așa a venit pasiunea. În 2010 am făcut prima expoziție cu 175 de păpuși. În fiecare an am mărit păpușile cu 100. Am putut să cumpăr și să fac tematice acum. Prima dată n-am vrut să fac un muzeu de păpuși. Am început ca pasiune, dar în fiecare an se mulțea păpușile și am zis să fac colecția așa ca să vadă și lumea. Până în prezent am lucrat mult, e o multă muncă, dar acum cred că merită să fie văzut și pentru oameni mari și pentru copii. Rochii de epocă, rochii simpli, păpuși celebre, păpuși cu cap de porțelan, mai mult. Păpuși celebre, Diana, prințesa Diana, Cathy și William și Lei Temple. Păpușile mari sunt din Germania, colecția Rubidor, Ungrov, Astondrache, care sunt mai cunoscuți în Germania. Sunt cu chipurile umane. Am găsit o colecție Promedana și am zis să fac o colecție așa tematice, care e mai tematic pentru copii, este pitici cu albul ca zăpada. Restul sunt rochii, cum am găsit, ori la site, ori la târg de antichități. Asta, bineînțeles, are 80 de, mai mult de 80, și al doilea război mondial păpușa asta. Restul așa în 1930 și al doilea război mondial. Prima dată am făcut o cameră, după aia a doua, dar acum am făcut 5 camere, care este în centrul vechi al orașului Târgu Secuiesc. Și au fost construit casa în 1910 și soțul a moștenit înapoi clădirile și am renovat pentru muzeul de păpuși.
Costume tradiționale secuiești. Da. Zona Ciucului, Calotase, Moldova, Canguru, african, indian, am o păpușă rusoaică, turc. Da, și păpuși indiene, piei roșii. Asta. Zile tematice și fantezia omului și fiecare om sau copil are o amintire. Camera asta am făcut tematice, camera nostalgie, copilăriei noastre, anii 80, păpușile Arădeanca din anii 80 am făcut tematice în rochile școlărițe, șoii patrie. Și Nadia. Am găsit o păpușă Nadia, dar este colecție nouă, nu din anii 80. Am decorat cu obiecte de anii 80, cum a fost fiecare om, cu decorațiuni, bibelouri, casetofon, cum a fost cântarea în anii 80, radio, televizorul, nu e cunoscut de copiii noștri. Am făcut colți pentru copii, pentru băieți, pentru fotografie. Camera de vis, cum intrăm. Camera de vis. Da. Galeria poartă numele de Olga, în onoarea socrei mele. Eu mă numesc Ilona și am dat numele de socre. Foarte frumos. Aici vedem o păpușă din anii 20, o mireasă. 1920. Da. Păpușă tip bebe 1910 și Barbie 1960 ca păpuși celebre. Trebuie să știm că păpușile bebe au izbucnit în 1910, în 1840 până în 1900 au făcut după tipurile umane cum au fost moda vremii. Așa au fost îmbrăcate păpușile. De epocă. Camere de epocă. Cu prințese. Cel mai valoros păpuș este în vitrină. Asta e făcut manual, o păpușă din porțelan și o păpușă reborn, realiste. Și păpușile din porțelan, de când sunt făcute? Prima păpușă din porțelan a făcut în Franța, 1840, Extra, dar asta este o reproducție. Copie, da. Primele păpuși care au apărut cu chipurile umane și asta este o reproducție, au fost așa îmbrăcate cu dantele, tot accesorii, cu îmbrăcăminte bogată, dantelată, vasmul cenușăreasă. Prințul. Asta este o zână. Zâna trandafirilor.